stai să nu te sperii, Bogdan, uite cum se... Bravo! Hai, dă una. Nu mai dau. Hai că-ți mai dau una și gata. Sunt lăcuța. Hai, iubito. Hai, dă. Hai, fetița. Hai, uite cam aici. Hai. Da. Hai, fetița. Hai că nici la ăștia te speră. Hai, da. Hai, da. Hai, iubita. Hai, da.